Salutare, oameni buni și bine m-ar găsi la un nou episod. Astăzi ne vom juca B-Hop Pro. Este un joc foarte frumos care trebuie să faci Detran, B-Hop, Surf, toate acestea. Deci, hai să începem. Să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să fac și cu alte jocuri, să-mi spuneți ce jocuri vreți să fac. Și eu le voi face. De exemplu, mâine va apărea un videoclip cu Standoff 2. Nu... Ce ziceți? Strângem și noi 3 like-uri? Hai să vedem dacă strângem 3 like-uri. Atât de aproape ești, totuși atât de departe. Să spuneți în comentarii dacă vă place jocul, dacă vă place, o să mai facem episoade, normal. Să și vă abonați la canalul cu clopoțelul. Mă ajută enorm de mult. Așa YouTube-ul de caca și nu trimite notificări. Asta e partea a doua. O să jucăm și Detran azi, în episod. Și Surf. Asta ce jucăm acum este Surf. Am terminat iar harta. Hai să jucăm niște Detran. Detran. Hai pe... asta. 10 secunde. Nu am un pic în lag, că așa este jocul, am un pic în lag. Îmi spuneți dacă vă place carambitul meu și mănușile. Scuze că am pus pauză, era o reclamă și... na. De ce îmi cade asta nu știu, dar... iar mi-a căzut. Că jocul ăsta are multe reclame și o să trească majoritatea să pună multe pauze și... asta este. Jocul este chiar frumos, vi-l recomand și eu. Deci a murit, o să mă întreb. Am avut odată și capă. În următorul episod o să am capă, vă promit. Și o să vă arăt și inventarul la sfârșit. Să-mi spuneți dacă vă place în comentarii inventarul, după ce la finalul videoclipului o să vă arăt inventarul. Altă reclamă. Jocul este chiar fain. Hai să jucăm și altceva. M-am plictisit de Detran. Hai să jucăm niște... parcur? Da, hai parcur. Pe harta... pe asta. Pe Infinity. Aoleu, am ales fix harta pe care nu văd deloc. Mă cheamă The Clutcher în joc dacă vreți să mă căutați.
ai un save. Deci... Să mă căutați, dacă vreți, pe joc. Mă cheamă The Clutcher, cu T mare și K mare. Și pot să mai filmăm și alte jocuri normal. Numai că momentan filmăm 2 jocuri, stand-off și ce și surf. B-Hop Pro. Gata. Am murit. Pentru voi o să termin harta aceasta foarte frumoasă de parcurs. Sărim peste ăștia și am ajuns la piramide. Eu sunt Gold Nova 2. Poate mă și ranchează. Cine știe. Era acolo să cade mama mea. Și aici iar. Eu am 8 ani, dacă vă întrebați. Am 9 ani. Fac în curând 10. Și asta e. Eu fac 10 ani pe decembrie a 16-a. Spune și voi. La 250 de abonați o să începem să facem și live-uri. Deci, abonați-vă acolo mai repede. Că la 250 de abonați vom face și live-uri. Deci, oricum, eu nu fac YouTube pentru bani, eu fac pentru că îmi place. Dacă vreți să știți. Chiar îmi fac pentru bani. Mulți youtuberi fac pentru bani. Cum ar fi... nu vreau să dau nume. După aia pot să uită la videoclip și mă înjură. Eu n-am Instagram. Dacă vă întrebați, eu n-am Instagram. Deci, îmi pare rău, dar n-aveți unde să mă contactați. Dacă este vreo problemă sau ceva. Dacă vreți, vom deschide și o cutie. Ia, hai să ieșim. Ia, avem aici o cutie, se pare. Ia, cine dă... Hai, ce avem? Un forest camo. Și hai să jucăm. Pe harta asta am fost în top eu. Ia uitați. 36 secunde, eu am făcut 33 secunde, am fost în top 40 pe harta asta. Pe de aici și am fost 5 zile. Top 37 parcă.
Nu 37 ziceți, 20 nu am fost. Băieți și fete, putem astăzi să facem 5 abonați? Oare? Avem 4 abonați și aș vrea să facem 5. Ce ziceți? Facem? Nu azi, oricând, măcar într-o săptămână. Dacă și pe o lună e un abonat, e foarte bine. Deci pe lună 2 abonați. 12 abonați greșit. Am greșit. E foarte bine. Eu sunt și la începutul YouTube-ului. Am mai făcut YouTube înainte, dar nu mi-a plăcut. Dar acum YouTube-ul este iar tare. Și îmi place. Pe acest canal să ne jucăm și CSGO și Eurotrack, dacă vreți, bineînțeles. Eu văd că vă place doar când dați like. Atunci văd că dacă vă place sau nu. Dacă dați like și asta-i. Treceți. Strângem și noi 3 like-uri. Vă rog. Dacă strângem 3 like-uri, mă arunc în cap. Hai că mă arunc în cap. Hai că mă arunc în cap dacă e. Am terminat harta cu 33 secunde. Suntem în top. Bine. Am terminat o dată. Treceți. No. 32. Bun. Ia uite, de clutcher. Sunt gol Nova 3, văd. M-au promovat. Eu vreau să ajung, ziceți, global. Sunt rancurile de pe CS. Dacă vreți, o să facem o serie troll pe... Nu troll, ziceți, 1v1 cu cineva pe standoff, dacă vreți. Am revenit, am avut puțin de treabă, îmi cer scuze. Și hai să continuăm cu videoclipul. Mi se pare că este a 30-a oară când termin harta. Deci, e foarte bine. Și pe jocul ăsta România nu prea joacă jocul ăsta, deci hai să facem jocul ăsta să îl joacem românii mult. Să-l iubească. Ia, pe ce loc sunt? Așa. Pe 32 m-au întrecut. Asta este. Dar vedeți, cuțitul meu ziceți că e galben, nu verde. Să-mi ziceți în comentarii, dacă nu înseamnă că am eu pareză. Mă scuzați, m-a sunat cineva, îmi pare rău, dar am treabă cu colegii și îmi pare rău. Am ieșit și haideți să deschidem 2 cutiuțe. Ia. Dau fără scamă. Dau fără scamă. Așa. Inventory. Sau non. Nu vart inventarul.
Hai să deschidem niște cutii. Ia. Vom deschide niște knife. Hai, cuțite. Închei opening, așa de buget. 250 de bănuți, eu am dat 300. Finisher. Uite, au trecut 2 cuțite, 3 cuțite și 100 de bănuți. A trecut cuțitul și 100 de bănuți. Acum se pare că n-am mai trecut cuțitul, dar ne dau măcar 150 de bănuți. Maximate din cât dau pe cutie. 200 de bănuți, foarte bine. Chiar foarte bine. A trecut de 2 ori cuțitul. Ce apucăm un cuțit pe video? Pe video. Dacă vreți să-l păstrăm și voi juca și el într-un video sau două. Depinde dacă vă place seria. Că îmi dau seama că vă place dacă dau like. Mamă! Wow! Dacă îmi pica cuțit, mă aruncam în dâmbăvița. Serios? 150 de bani, bun. Cuțitul. 200 de bănuți, foarte bine. Mamă, câte cuțite! Mamă, câte cuțite! 150 bănuți. Trec la cuțite, dar păcat că nu am niciunul. 250, lejer, bun. Mamă, 2 cuțite. Ai trecut. Îmi dau 100 de bănuți. A trecut cu un cuțit. Și 150 de bănuți. Și aproape spre 200, dar păcat că nu dă. Cuțitul la început a trecut. Cuțitul de 2 ori. Până nu-mi pică cuțitul, nu mă las. Pot să fac video cât vreau. Mamă! Dacă îmi pică cuțit, mă arunc în Dâmbovița, fac video. La 5.000 de abonați, nu. La 100 de abonați mă arunc în Dâmbovița. Serios, fac video. Deci abonați-vă. Cuțitul a trecut și îmi dau 150 de bănuți. Iar a trecut cuțitul. Ia uite cuțitul, Doamne. Mamă, 3 cuțite au trecut. Și îmi dau 150 bănuți. Un cuțit a trecut, 200 de bănuți. Mamă, dacă îmi pica cuțitul. Pe canal suntem family friendly. Nu jurăm. Hai! Nu! Cel mai mare bait! Mamă! Hai! Iar bait! Nu te cred, înseamnă că trebuie să plec. Dacă până la 32.000 de bănuți nu pică, mă las. Mă joc. Hai că mă las. Este de bănuți foarte bine. Mamă! Doamne! Hai să-mi pică un cuțit. 750 de bănuți! 100 de bănuți, de ce nu? Au trecut 2 cuțite la început. Și îmi pică 100 de bănuți. Bine. Așa.
Și un pic 100 de bănuți. Cuțitul a început. Sunt 200 de bănuți. Să-mi pică și mie cuțit. A trecut cuțitul și s-a dus. Dacă până la 30 de mii nu pică, nu mai deschidem și ceva rotimentar. Nu te cred, două cuțite la rând. Un pic. Cu 3 secunde, când mergeam mai în față la un cuțit. Cuțitul și s-a dus. Și au 100 de bănuți, bineînțeles că nu. Da, să dați un cuțit, tată, cu cuțitul la început. Ia uite cuțitul, ia uite-l, sunt 250 de bănuți mie. Cât am cuțit eu 1000 și ceva, dar... 100 de bănuți. Mamă, cuțitele. 250 de bănuți mie. Hai. O să tai și revenim când îmi pică cuțit. Mi-a picat cuțit. Bună! Mi-a picat un cuțit în sfârșit. După 10 minute mi-a picat. Hai să vedem. Hai mai deschid două cuțite, poate mai pică ceva frumos. 150 lejer. În sfârșit să ține ceva. Nu mai puteam. Aproape făceam criză. Efectiv. Nu mai puteam. Deschidem până la 200.000. După aia ne uităm de cât costă cuțitul. Bun, 200 de bănuți, foarte bine. Uh, 200! E ziua mea norocoasă. Cea ghinionistă, se pare. Uneori ghinionistă, uneori norocoasă. Acum ghinionistă. Mai vreau să mai fie ziua mea norocoasă. Dacă se poate. 100 de bănuți. N-are nimic și mai spun cutia asta și încă una. Dacă nu, asta și încă două. Așa, sau nu. Sau... Nu deschid, dă cu asta. Sau hai, încă una. Asta pentru voi. Hai, încă una. Dar nu uităm să vedem câte cuțite. Așa. Stai până ne bagă, bam. Inventory. Și uitați ce inventar am. O să vin tot. 1000, cuțitul 1000. Baioneta asta 46.000 și cuțitul meu este 56.000. Mai bun. Să-mi vând baioneta, să nu vând. Să o păstrez. Iau ceva să-mi iau. Ia, stați și să mă dă un cuțit, poate îl luăm ceva. Hai să vedem ce cuțit luăm. Ia. Eu aș vrea un butterfly, dar... Dar unde sunt butterfly-urile? Am baionet, carambi. Uite aici. Snake, așa. Emerald. Să-mi iau butterfly. Hai că pentru voi ne luăm butterfly. Așa. Gata, hai, ne luăm butterfly-ul. Gata, ne-am luat butterfly-ul. Uitați-l aici.
Punem ușile, hai să intrăm la ceva. La surf pe deep. Hai să vedeți, bă, ia uite. Uitați-vă la butterfly, ce frumos e. Am intrat pe harta asta pentru că îmi place că e negru, că e fundalul negru și poți să vezi mai bine itemele și chestiile. Mamă, cum sare butterfly în sus. L-arunc de parcă... Ia uite-l. Mă pricep să fac cu butterfly-ul. Hai, vreți să terminăm harta? Presupun că nu. Sau hai că o terminăm pentru voi. O încercare fac. Am crezut că asta e, n-are nimic. Reclam. Gata, să aduce reclamă. Îmi place cum face butterfly-ul. Face mai frumos ca carambitul. De-aia am vrut butterfly. Dacă vreți, o să... în următorul episod o să ne mai cumpărăm ceva. O să ne vindem și mânușile. Poate. Dacă văd multe like-uri, o să mă mânușile și cuțitul și o să luăm ceva foarte scump. O baionetă ceva. Dacă nu, un butterfly, dar mai frumos. Nu emeralda. Dar sare butterfly-ul ăsta de rupe. Cred că voi nu înțelegeți nimic cum fac eu surf, dar credeți-mă că eu înțeleg. Iar am ajuns la tunel. De data asta hai să-l terminăm. Trebuia să mai stau un pic, iar cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și de subscribe și clopoțel. Eu v-am pupat. Bye, bye.